Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Survivor Games. Eu sunt Cristi, el este Dan. Și hai să începem, că nu mai pot, deja mă doare capul din a treia încercare. Dan moare mereu și trebuie să-i țin eu toată cârca și nu pot. Da, e vina mea, exact. Și nici n-am murit nici n-am murit primele două runde, deloc, nu. Da, nu știu. Am luat ceva de fer, pantalon de fer, îi bă pe așa cu pantalon în cap. Și am la pantalon de fier. Unde ești? Mă, știu unde e. Te văd, vezi că era cu sabie, vină cu. Oh my god, da unul mine! Hai pe scară! Unde ești? Sled. În spate, bă! Unde? Am 4 aer. Ce vrei, bă, pleacă. Nu te mai bate, măi, Danuțe. Uite un chest. Mișcă. A, uite. L-ai luat, da. Haide, măi. Știu, deci avem și webcam. Webcam, taci. Webcam și avem și muzica pe fundal care n-am pornit-o. Bravo. Acum am pornit-o. E ceva acolo jos? Învăț ceva? Da, ce asta? Spui că mi este pe fundal și nu s-au de nimic. Taci, Dane! Am zis să taci, măi. L-am pus pe niște botoane. Hai că am ieșit în casă, ai ieșit? Tu ești plecat acolo. Ate mă, ești uite în tractorul ăsta, ce dracu e? Cu what? Te sui pe acolo și mă chiream pe spate. Nu. A, nu, e golă, n-are nimic. De unde știi tu? Unde intra, bă? De manita aia trage. Te mergi doar în față. Deci dă-te. Jump the base. Nu! Bă, lasă-mă. Hai, vină. Mamă, ce muzică mișto am pus pe fundal aer și bas. Eu să fac nu mori. Uite mă ce stă ce chiorbea. Da, mă. Dați, lasă-ți. Ai mâncare? Nu, trebuie să mănânci niște geți. Fii atent, hai, du-te pe... Bă! Bă, dădeam, da. Asta trebuia să cadă când deschideai chest-ul. Da. Dăm limba pe originală. Eu uit unul aici, în jos. Stai, așteaptă-mă. Vino. Stai! Hai. Păi tu nu vezi cum mă mișc? Nu mișc, mai repede atunci. Nu te nu. L-ai luat? Da, l-am omorât, gata. Hai mâncare, repede! A, mam. Dă repede că mor! Hai, pe dacă mor. Nu, da, mai am, nu am speed. Ia ce spui. L-am aruncat în spate. Vezi că l-am exact în partea unde mă duceam eu. Nu vreau să încerc ceva. Uite mă ce stă aici. L-a luat. Nu mergeți în barca, să îmi bat piciorul ea de barcă. Unde? Na. Ah, da. Nu, m-a căsprit mult hunger, așa. Te oprește, nu mai apăsa scris. Am ieșit la spawn. Nu o să mai pot să fug. Hai că cât să dă refill? Jocul se sfârșește în 7 minute, cu pere se vorbim pe 120 de secunde, așteaptă. Un minut, 2 minute, pardon. Hai, vină sus, facem mai tot. Nu trebuie să stăm la spawn, că sigur vine ea. Nu-ți dai nether chest-uri. Și în nether chest-uri să vă explic. Ai nevoie de cască? Da. În nether chest-uri se găsesc iteme OP. Ender, chest-uri, ne dă. Chestii de iron. Nu mai am speed. Diamante, ce n-ai? Speed. Info. Speed, mă. Pe mine nu mai mi se regenerează viața dacă mănânc așa decât cu o gură. E și o mână la fel, facem economie, bă. Fii dracu cu mai eco. Bă, Eco! Eco! Ținai bine că mi se regenerează. Eu am venit cu tine și să joc, nu să stau să-ți dau în tine ca mâncare ca porcul. Păi porc să-i spui lui Adidasul tău să mă lași în pace. Porc nu știu gata, săracul. De ce l-ai supărat? Stai că știu eu, ascultătoare, am văzut la Rafael. Tot ai văzut la piciorul, deci nu mai Rafael te ceartă. Stai mă de gură. Na! Aici era un chest. Na, tu știai de ăla, nu știi. E gol, nu? Da. Da, era plin. Mai de mult. Da, aha. Hai la cainarul ăsta de aici. Faci mă? La chestia asta pătrătă. În bar? Ce-am? Hambar. Știu ce-am zis. Ai zis cainar. Da, ce-am zis. Cainarul.
Mă dea că la tine coloristul de se cheamă daltonist. Daltonist. Așa. Uite bă, de ce nu e astea? Vreau să intru, mă, că eu sunt interes să intrăm aici. Daltonist, mai. Mai e colorist? Nu mai. S-a modernizat urmă. Uite, Ivane, mister. Ajută, oh my god, am căcat într-o capcană, bă, dar nu mai pot și fac. Îmi pare, trebuie să faci episodul ăsta singur, bă. Hai la spawn. Repede. Ce era spawn? S-au francesturile, s-au umplut. Să te umpli tu la burtă. Ai mișcat la spawn, știi pe unde e? Nu. Mă Nu duc. știu, da, nu știu, eu mai am 3, dacă nu vii să mă ajuți. Ce naiba faci? Doar după clădiri. Ești tâmpit. Eu a patra oară mai că eu să-mi bag ciorul. Bă, dar nu-i bai. Dacă nu cer, nu câștigi. Da, fâs. Pâs, să spunem, pâs. Bă, Ah! Păi, două. dă-te, bă, tu dracu, bă. Reacția ta. Oare cum o fi... Bă, hai să luăm după Steam-ul ăsta. Nu mai pot să fug. Bă, ăsta de horror, să jucăm amândoi. Ivan, nu mai pot să fug. Se întâmplă! Hai, Am eu un morcov și un băț! bă, în partea stângă. Gata. Eu în partea stângă. Ce? Eu în partea stângă. Ce de stângă, dreaptă, bă, ești nebun. Bă, te duci la tren. Bă, e în partea stângă a trenului. Ce, mă? Ce vine partea asta? Spawn-ul. Hai, nu ca mea de mâncare. E vină cu mine, unde ești? Unde ești tu? Unde ești tu? Vino la tren. Aoleu, nu pot să văd. Te vă rămâi pe loc. Trebuie să fac sabie de aerul măcar. Au. Mai ești un băț ca să fac și eu sabie de aerul. Am. Ai? N-ai? Am. Ca ce scapă. Hai, eu am mâncat totul, bă. Vezi că cineva s-a dus la spawn deja. Hai, vino aici dacă vrei mâncare. Că să n-a pe pana și n-am pana. Hai că vin eu după tine. Rămâi pe loc. Eu zic să rămână pe loc, eu să pleacă. Dă-mi cu papa. Dăm. Fai și mie sabie. Dă-mi bățe. Dă-te ce vreau. 3 minute! Și noi n-am făcut nimic! Hai, nu-i bai. Gata, hai. Da, pot să fac pâini. Dă-mi încoa sabia. Ce sabie, când mi-ai dat nimic pentru să... Ai, Ivan, încoa. Mamă, și că ai avut hack, a avut serverul ăla, s-a auzit. Am hunger full. Nu pot să mănânc, nu mă lasă. Mănânc și în stat de mâncare. E prostie de aia. Hai, că știu un chat de la Rafael aici. Eu ți-am scris lutat ăla. Ce? Eu ți-am spus că e un cheat care ăla de sub apă, e lutat. Uite ce stă acolo, sus, ai un ender pearl. N-am nimic, hai să spawn. Pentru ce? Că sigur e luat toate de la spawn. Bai, hai să încercăm. O, bă, că vine apă, stai. Dar nu cred că se spawnează înapoi în alea. Hai. Hai, Hai, nu ți-l. mai Nu mai fugi cu space-ul. Stai că am dat drumul la muzică, stai nici o să dau altul. Să ieși încet. Nu mai acum ai dat drumul la muzică, serios. Nu, am dat de 2 ori, dar s-a... Ce muzică, bă, băgat. Alea care mi-ai dat. 4, 3, 2... Mângâi de de la aia, îl dă mită, Paul. Aaaa! Oh, stai full! Oh, oleo, băi, vale! Îl batem, ești prost! Spune că faci timp. Sări mă de pe el, spate. Bă, pun o barcă pe jos. Dă o barcă la ăsta. Mamă! Aici, câtă viață ai? M-am 3 Serios? scăzute. Dă și mie măcar. Mai dă și mie. Vin! Mamă, ce hecare! Săr pe el, că sar și eu! Are hack! Și cam atât cu acest episod. Eu bă în măsam. Eu m-am zis în măsa, da, așa. Așa. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Cristi. Dan. El a fost Dan. Și cam atât cu acest episod. Baftă lume, pa!